Bun venit la o nouă întâlnire cu Noi Românii. Cum vă spuneam săptămâna trecută, în această emisiune vă prezentăm un interviu cu ambasadorul României la Ottawa, doamna Maria Ligor, despre votul prin corespondență și avantajele acestuia. Vizionare plăcută! După cum se știe, de altfel, de cei care sunt în contact cu actualitatea politică de acasă, încă de anul trecut s-a produs o modificare, s-au produs mai multe modificări, o amendare a legii de organizare a alegerilor pentru Parlamentul României. Principala modificare și cea care ne interesează pe noi în mod direct este introducerea votului prin corespondență. În acest sens, de la 1 aprilie s-a deschis registrul electoral, unde cetățenii care au domiciliu în străinătate sau au rezidență în străinătate se pot înscrie și pot opta pentru exercitarea votului fie prin corespondență, fie la una din secțiile de vot care se vor organiza în preajma alegerilor. Pentru a putea vota, cetățeanul român din străinătate trebuie să se înscrie în acest registru electoral. Și acest pas se face fie personal, prin depunerea actelor necesare la una din misiunile noastre consulare sau la ambasadă, deci fie la Toronto, fie la Montreal, fie la Vancouver, sau la sediul ambasadei, sau se pot trimite aceste acte prin poștă. În privința actelor necesare pentru cetățenii români care au un pașaport în care este menționat ca domiciliu Canada, așa cum este cazul marii majorități a cetățenilor, a românilor care trăiesc în Canada, este suficientă completarea unei cereri și o copie după pașaport. Pentru cei care nu au acest pașaport de cetățean român cu domiciliu în străinătate, este nevoie de o copie după un act suplimentar care dovedește rezidența legală sau dreptul de a ședea legal în Canada. Și e o listă întreagă, se găsesc toate aceste informații și pe site-ul Autorității Permanente Electorale, instituția care va organiza alegerile anul acesta, care este responsabilă pentru buna desfășurare a alegerilor, și pe site-ul Ministerului de Externe. De asemenea, și pe site-ul ambasadei am pus informațiile necesare. Vă dau un exemplu. Se poate face proba acestei reședințe inclusiv cu permisul de conducere. Deci, alături de copia pașaportului românesc, evident, care e necesară și într-un caz și în altul, adică și pentru cetățenii români care au domiciliu în Canada și pentru ceilalți, la alături, spuneam, de cerere, de copie după actul românesc, pașaport românesc simplu sau carte de identitate românească, trebuie adăugat acest document, această copie după documentul care dovedește reședința legală în Canada. Deci, dacă sunt cetățeni români care doresc să participe la alegeri, să voteze, trebuie să se asigure din timp că actele respective sunt valabile și aș încuraja pe toată lumea să facă acest lucru cu timp înainte, astfel încât să aibă actele respective la alegeri. Eu aș încuraja pe toată lumea ca, dacă doresc să se asigure că actele vor ajunge în timp, să facă aceste demersuri imediat. Imediat. Pentru că, într-adevăr, o chestiune de luni până când documentele respective sosesc din România. Documentele respective, pașapoartele îndeosebit, nu sunt eliberate de către consulate, ele se eliberează în România și sunt trimise ulterior în Canada. Și acest proces durează. Am avut ocazia, onoarea și plăcerea de a-i lua un interviu premierului provinciei Ontario, Kathleen Wynne, și am întrebat-o pe domnia sa, pentru că am avut ocazia, despre o chestiune cât se poate de controversată în presa locală, respectiv privatizarea sectorului energetic din Ontario, anume a companiei Hydro One. În primul rând, cum beneficiază ontarienii de această privatizare și ce impact are aceasta asupra facturii de curent electric. De asemenea, am întrebat-o pe doamna Kathleen Wynne cum vede viitorul presei etnice în provincia noastră. Vizionare plăcută!
Premier Win, thank you very much for having me, and thank you for talking to our Romanian audience in Ontario. My pleasure. There's a lot of controversy in the media with the opposition. I would like to explain how the privatization of Hydro One how would Ontarians would benefit from the privatization of Hydro One, both long-term and short-term. So the beginning of this whole discussion was at the point when we ran for office in 2014 in the election, and we said that we were going to invest in transit and transportation infrastructure, roads, bridges, transit around the province. And in order to do that, part of what we needed to do was to look at assets that were owned by the people of Ontario and to use those assets to leverage the buying of future assets, to retain 40% ownership so that there would be government control. The people of Ontario would still control the removal of the board, for example, but that we would use that asset, Hydro One, to be able to invest in new assets. And that's exactly what we're doing. And this isn't about electricity rates, because the Ontario Energy Board sets electricity rates. So people in the province will retain control of Hydro One in terms of the board, but at the same time we will be able to invest. We're making an investment of $160 billion over 12 years, and that means new transit, it means new roads, it means new bridges, it means schools and hospitals are being built all across the province, and we can only do that if we have the resources. Do you estimate that the consumers, people of Ontario, will feel this as a shock on their bills or not? No, I mean, the fact is that most people in the province aren't served by Hydro One. They're served by other distribution companies. So, you know, somehow the opposition would like people to think that everybody is served by Hydro One, but that's not the case. There are many distribution companies around Ontario. And so the impact that people will feel is that they will see infrastructure being built. And, you know, I recognize, having said all of that, I recognize that for other reasons, we have seen electricity prices go up in Ontario. The reason electricity prices have been going up in Ontario is because we made some very significant investments in the electricity system. We have built over 10,000 kilometers of hydro line. We shut down the coal-fired plants, and so we needed to replace that energy. So there have been gas plants that have been built in Ontario, and there's a renewable industry, whether it's wind turbines or solar panels. There was an industry that was started, and so we've made those investments, and there's a cost associated with those. So that's why we see a change in electricity prices, and so the reason we're moving to reduce electricity prices is because of those investments. Thank you for clarifying all these details about Hydro One, but I would like to go very quickly through something else that basically is closer to us, the ethnic media producers. What is your vision about ethnic media challenges and the future of ethnic media, considering all the changes with immigration, newcomers, the structures that's changing from year to year about newcomers? What is your view about this, about the future of ethnic media, actually? Well, I believe that the ethnic press, the ethnic media, play a very, very important role in our democracy, quite frankly, because the ethnic media in a pluralistic, multicultural society help people to stay connected to their culture and at the same time integrated into the new culture that they're living in. So we work as a government to make sure that advertising, for example, is not just in mainstream English or French media, but also in the ethnic media. So that, the fact is that the ethnic media are private enterprises. They're private business, and so we don't support media in terms of direct grants. That's not something that government does. But through the advertising and those kinds of supports, that's what I think we need to continue to do. And I know that different members of the ethnic press have talked to me about whether there was a fair distribution of advertising. That's something that we need to ensure. But that, I think, is important. Also,
having you here in my office, making sure that I provide access to me and to my ministers for the ethnic press, I think that's extremely important in making the ethnic press relevant to people in the province and in the city, so that they can report on what their elected representatives are saying. Thank you for interviewing me and for the work that you do. You know, you talked about the ethnic press. Well, I'm very grateful to the ethnic press for the community building that you do. Vă spuneam în emisiunile trecute că v-am pregătit un reportaj de la Hamilton cu Cristina Bontaș, campioana noastră de gimnastică, cea care are o sală de gimnastică în Hamilton, se cheamă World Class Gymnastics, unde împreună cu soțul ei pregătește un grup de gimnaste canadiene pentru competițiile internaționale. Până acolo însă vreau să vă amintesc că în emisiunea viitoare și probabil în mai multe emisiuni ce vor urma, vă vom prezenta un interviu cu ambasadorul României la Ottawa, doamna Maria Ligor, care ne va spune despre noile proceduri, noua procedură de votare. Este vorba de votul prin corespondență, introducerea votului prin corespondență. Ce trebuie să faceți, ce nu trebuie să faceți, bineînțeles, pentru a putea vota în liniște și așa cum trebuie. Vizionare plăcută! În vara anului 2003 am găsit această clădire, deci am deschis sala în august 2003. Am început cu începutul, a fost greu. A fost greu cu echipamentul, a fost greu în primul rând cu copiii, dar am început cu începutul și mă bucur că am luat această decizie cu soțul meu. Am început cu 60 de copii pe listă și până în ziua de astăzi am ajuns la 600. Am deschis pur și simplu ușile când sala a fost gata. Am deschis ușile la cine a fost binevenit. Este un program, noi avem program de recreație și de acolo selecționăm copiii pentru competitive. Programul de recreație începe la 2 ani. Deci avem copiii cei mai mici au 2 ani și poți să faci gimnastică pentru recreație până la vârsta de 16-17 ani. Deci avem membri care vin efectiv 2 ore pe săptămână, care au 16 ani și sunt cu noi de 5, 6, 7 ani. Selecționăm copii pentru programul competitiv de la vârsta de 6-7 ani și așa noi selecționăm și depinde de câte ore vin să se antreneze și pe ce grupe sunt plasați copiii. Avem în momentul de față 25 de copii în programul provincial și chiar acum, când am deschis sala în 2003, am descoperit o fetiță pe care am ridicat-o și este momentan în echipa Canadei de gimnastică, încă din anul 2011. A fost la 2 campionate mondiale și sperăm să facă și echipa pentru Rio. I came to this gym when I was about 6 and a half, back in 2004. I came here for the very first time and I absolutely loved it. I loved the atmosphere and both the coaches, Christina and Gabby, just wonderful people, and I was very excited to start here. You know, having someone who has done it and gone to the Olympics and they're now training new athletes, it's good to have a person to relate to, and they've done it so they can help you get through it, and she's just very encouraging, and she is just wonderful. Gimnastica în Canada îți dă mai multe oportunități, după mine. Programele sunt mult mai diferite. În România, pe vremea mea, te duceai și încercai să intri direct în programul
competițional. Deci te duceai să încerci să faci cei 50 de copii care ei se bazau să-i crească și să-i urce pentru campionate naționale, campionate de olimpiadă, mondiale. Aici începi gimnastica și tu efectiv deschizi porțile la oricine și tu selecționezi. Deci volumul de copii e mult mai mare. Nu sunt sigură cum se face selecția în România, dar aici, deci dacă ai 600 de copii, poți să selecționezi mult mai bine un grup de 50 de copii ca să intre în campionatul provincial, național și așa mai departe. Am avut mai multe, dar am să menționez numai 2 campionate mondiale, în 1989 la Stuttgart, unde am venit pe locul 2 cu echipa, am venit pe locul 3 la sol. După aceea am fost în echipa de mondiale din 1991, unde am câștigat locul 1 la sol și am luat locul 2 cu echipa. Și Olimpiada din 1992 de la Barcelona, unde iarăși am ieșit pe locul 2 cu echipa României și am ieșit pe locul 3 la sol. Zilele trecute, pe liniștita în stradă a parcat o casă pe roți, ceea ce localnicii numesc un RV. A zăbovit acolo câteva zile, însă evident primăria a considerat că locul unui asemenea monstru imobiliar nu este pe o liniștită stradă de suburbie toronteză. Am văzut că locatarii casei pe roți veniseră în vizită la unul dintre vecinii mei și m-am întrebat de ce oare hardughia cu pricina nu ar putea fi parcată pe asfaltul din fața casei, pe driveway. Seara m-am lămurit parțial. În fața casei era parcată mașina proprietarilor. Dar de ce mașina nu putea fi parcată în garaj? Ceva mai târziu m-am lămurit total. Garajul era transformat într-un autentic living room. Cu candelabru, pereți vopsiți în albastru, o sofa de piele, fotolii și tablouri pe pereți și, pe cuvânt de onoare, un șemineu electric. Evident, cea mai prețioasă podoabă era televizorul uriaș către care erau îndreptate toate fotoliile, scaunele și, evident, sofaua. Am mai vorbit în trecut despre obiceiul localnicilor de a-și chinui mașinile și a le scurta viața lăsându-le în voia intemperiilor canadiene nu tocmai blânde. Asta pentru că barbecue-ul și alte obiecte de valoare să stea la cald și la adăpost în garaj. Nu m-am putut abține în a nu comenta despre minunea din garajul vecinilor, cei care și-au extins spațiul de locuit în dauna autoturismului familiei. Am ales acest inofensiv subiect pentru a nu comenta despre succesul echipei de fotbal a României la campionatul european. Nu de alta, dar nu pot garanta pentru calitatea limbajului pe care, ipotetic, l-aș fi utilizat. Un weekend plăcut și cu mult fotbal de calitate.